Pentru nativii a trei zodii din horoscop, luna februarie va aduce noroc cu carul. După ce în ultima perioadă au avut probleme atât pe plan financiar cât și pe plan profesional, iată că în anii următori va răsări soarele și pe strada lor. Acești nativi se vor bucura de 5 ani de belșug, începând din luna februarie, deoarece sunt protejați de univers și vor obține tot ceea ce și-au propus. Acești nativi sunt ambițioși și de fiecare dată găsesc rezolvări dacă se confruntă cu o problemă. Iată care sunt zodiile care vor avea parte de noroc în următoarea perioadă. Berbecii se numără printre norocoșii anului 2023, iar cei născuți în această zodie vor avea numai câștiguri. Berbecii vor avansa în carieră și vor avea responsabilități mari, însă vor fi răsplătiți pentru toată munca depusă de până acum. Berbecii vor sta destul de bine pe plan financiar în următoarea perioadă. Unii nativi vor face chiar o schimbare privind domeniul în care activează, însă va fi o alegere potrivită care îi va scoate din zona de confort și care le va aduce acestor nativi o mulțime de beneficii. Planetele se vor alinia, iar nativii vor avea parte de mult succes. Racii vor fi motivați în anul 2023 și își vor dori să-și depășească limitele, astfel că vor avea parte de noroc pe plan profesional. Unele proiecte le vor aduce câștiguri financiare mari și pe plan sentimental vor fi surprinși cu o cerere în căsătorie. E adevărat, pentru acești nativi este nevoie de multă responsabilitate în următoarea etapă din viața lor, dar se simt pregătiți să facă față la tot ce le rezervă viitorul. Fecioarele sunt ambițioase și de fiecare dată își doresc să se promoveze și să fie în centrul atenției, dar mai ales răsplătite pentru toată munca depusă. Anul 2023 va fi unul norocos pentru acești nativi și se vor bucura de câștiguri pe toate planurile, dar și de reușite. Vor avea parte de avansare la locul de muncă după ce superiorii vor remarca eforturile făcute de către aceștia. Așadar, dar pe lângă avansare vor beneficia și de o creștere salarială. Relatează știri de cluj.ro.